Salutare tuturor, eu mă numesc Mary, voi sunteți pe canalul Mary. Astăzi vom juca acest obi. Deci, nu știu cum se numește jocul, dar o să vi-l pun aici în dreapta pe ecran. Doar știu că trebuie să ne facem obi din tastaturi și din butter și din needle-uri și din multe chestii care fac sunete de ASMR. Așa că o să dau puțin. Să auziți, da? Stați să închid muzica. Până am dat muzica la 0 și ăsta să se audă maxim. Ia asta să auziți. Oh, da. Foarte nice. Bun. Și acum vreau să pun și astea alte, doar că nu știu cum să măresc peretele, pentru că tu ca să urci astea trebuie perete, gen. Eu nu știu de unde trebuie să ia joacați asta. Îmi dau like singură. Bun. Eu nu știu cum să-mi fac upgrade Explain Tower. Mai am încă unul, uite de aici, deci la upgrade, unul din 50 și collect sturge. Ok. Hai să-l facem. Ceea ce mă enervează este la acest joc, că aici jos am chestiile astea de bănuți și nu pot să apăs pe space. Bun, după aia o să vină aceste chestiuțe mirobolante. Cam așa. O nice. După aia și asta. Și aici, gen, o să pun un jucați nidoul ăsta, ia fiți atenți. Fiți atenți. Și cum îl pun la jos. Jucați asta. Deci îți dau sunetul la maxim și o să fac tot obiul de la capăt, ascultați. Oh my gosh. Ok. Foarte bine. Și acum vom testa și obiurile altora. Să vedem cum sunt totuși. Eu sunt la upgrade-ul la ăsta. Să am încă un level. O să fur niște tactici de la ăștia, că vă căpă mai multe chestii una peste altele. Ia uite ce tactică! Nice! Mă enervează că mereu mă opresc, că am astea aici în dreapta. Și mă deranjează. Ia vezi ce hype! Doamne, ce bine sună! Da, credeam că pot să ajung acolo. Bun, deci foarte șmecher. N-am ce să zic. Sincer. Și acum mă la shop să mai cumpăr încă ceva. Să vedem ce sunt. Deci nido am. Iau 2 de-astea săpunuri. Și mai am încă unul ăsta. Bun, hai să vedem, ne ducem la bază. Facem asta. Într-o zi o să joc de pe calculator. Dar na. Și acum urmează ăsta aici în sus. Care e... Da. Și după ăla o să urmeze un tită mai de ăsta aici. Așa. O, da. Ce tactică. O să fac așa. Nu, ăsta o să-l ridic.
Jucați astea. Bun. Vă duc să mai cumpăr ceva basic. Basic. De la shop. Mie îmi trebuie în principiu acum astea de 1,12K și pereții ăia. Nu e nimic în stoc acum? Oh. Aba, nu, n-am eu bani. Wow. Să-mi dau și upgrade la... Ok, deci am unul. Așa. Asta... Mai am de ăsta și unde ăsta. 1,12. Pot să le iau pe toate. Dacă fac bani. Ok? O să mă duc sus. Uite pe astea. Vreau să pun tastaturile astea. Oh, da, sună bine. Deci mă duc mult la așa și mai cumpăr încă două din alea, adică 4 în total. Da, sună foarte bine. Deci pig mereu. După aia facem ASMR. Cred că deja se aude, dar foarte încet. Ia, ascultați asta, fiți atenți. Eu mai pun încă una. Deci... Bun. Ok, și acum... Adică edit. Nu știu, asta nu mi-a apărat înainte. Lol. De ce mi-apar astea, bro? Stați când dau reset. Bun. Deci sunt la maxim și hai să începem taurul. O, da! Wow! Mi se pare că am un tower foarte, foarte bun până acum, sincer. Summer Shop. Ok. Da, îmi trebuie de-astea. Și eu n-am, așa că sorry for not sorry. O să mergem și pe mapa a doua, Tower 2, pentru că n-am fost niciodată. Să vedem cât timp se umple, să 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Da, în 20 de secunde maxim se umple ăsta. Gen upgrade, să am 6K. Ok. Sorry for not sorry. Ok. 5 și ultimul. Bun. Așa să fie collect zone. Da, pentru ce îmi dau upgrade max placement. Adică să fac din ce în ce mai mare ăsta. Păi nu vreau. Trebuie să, da, forță. 1,70.
Și după aia 1,70. Am slap. Cum? Și mi-am și asta. Și acum haideți pe mapa a doua. Cred că pe mapa a doua sunt mult mai mulți playeri decât aici, sincer. E 1, 2, 3, 4, 5 playeri și cu mine 6. Nu, 5 playeri cu mine 5. Get out! Ei! Fură, atenție! Get out! And in this place, overall, nu știu ce nu mai bag pe mapa asta. Asta este... Gen pe mapa a doua. Gen pe mapa a doua sunt fără peri. Sau, pardon. Gen poți să ai două mape, două obiuri de-astea. Mai mult nu. Ok, mi se pare ciudat. 2K Collect Zone. De aici mi-am dat river la Cașleț. Dacă vreți partea a doua, scrieți în comentarii, vreau partea a doua. Și dacă vreți să facem cu youtuberi hide and seek în viața reală, ar fi crazy cum face Andreea Jolie. Pe bune. Gen, aș vrea să fac hide and seek în Cosmopolis. Da, gen vara viitoare sau... Ui. 4. Îmi trebuie 5. Ok, și avem și ne mărim asta de 5K. Și este la 500. O să mai cumpăr chestii câte pot de la shop. Gen... O să-mi iau... Ui, mi-am luat pe toate de la shop. 8 de astea și 7 de alea. Și gen vreau să le pun pe jos. Uite așa. Stați că nu am pus bine pe asta. Nu am pus bine asta. Trebuie să pun bine. Și apropo, guys, m-am reapucat de YouTube. Doar că piesa nu o să mai fie făcută din păcate. Pentru că nu sunt așa de populară ca să fac o piesă și plus că nu vreau să-mi iau hate acum, în momentul actual, așa că poate când o să fiu mai virală, atunci o să facem piesă. Forța am pus astea. Ia auziți aici ASMR. 3, 2, 1. Nu asta, hai. Bun, guys.
Deci, să-mi scrieți în comentarii dacă știți voi deja jocul ăsta, cum se face mai bine și de unde pot să iau multe alte chestii ca să îmi fac și hobby-ul acesta din de-astea, squish-uri, nido-uri, butter-uri, gen chestii de-astea de asemenea. Îmi scrieți în comentarii și cam acesta a fost episodul de azi de 15 minute. Nu uitați să dați like și subscribe și noi ne auzim data viitoare. Pa, pa! Partea a doua scrieți în comentarii.